Când privesc zilele de aur a scripturilor române, mă cufund ca într-o mare de visări dulci și senine și în juri, parcă-mi colindă dulci și mândre primăveri, sau văd nopți ce întind deasupra-mi oceanele de stele, zile cu trei sori în frunte, verzi dumbrăv cu filomele, cu izvoare ale gândirii și cu râuri de cântări. Văd poeți ce au scris o limbă ca un fagure de miere, cichindeal, gură de aur, mumulean, glas de durere, prale, firea cea întoarsă, Daniil cel trist și mic, Văcărescu cântând dulce a iubirii primăvară, Cantemir groind la planul din cuțite și pahară, Beldiman vestind în stihuri pe războiul inimic. Lire de argint, Sihleanu, Donici, cuib de înțelepciune, care cum rar se întâmplă ca să mediteze, pune urechile ce spre alunge, ori coarnele de cerb. Unde-i boul lui cu minte? Unde-i vulpea diplomată? S-au dus toți, s-au dus cu toate pe o cale neînturnată. S-a dus Pan, fiul Pepelei, cel isteț ca un proverb. Eliad zidea din visuri și din pasme seculare delta biblicilor sfinte, profețiilor amare, adevăr scăldat în mite, sfinx pătrunsă de înțeles, munte cu capul de piatră de furtune detunată, stă și azi în fața lumii o enigmă neexplicată și veghează o stâncă arsă dintre nouri de eres. Boliac cânta iobagul și-a lui lanțuri de aramă. La ale țării flamuri negre, Cârlova oștirea cheamă, în prezent vrăjește umbre dintr-al secolelor plan și ca Byron, trist ca vântul cel sălbatic al durerii, palid stinge Alexandrescu, sfânta candela sperării, descifrând eternitatea din ruina unui an. Pe-un pat alb ca un lințoliu, zace lebăda murindă, zace palida vergină cu lungi gene, voce blândă, viața-i fu o primăvară. Moartea o părere de rău, iar poetul ei cel tânăr o plimbea cu îmbărbătare și din liră curgeau note și din ochi lacrime amare. Și astfel Bolintineanu începu cântecul său. Mureșan scutură lanțul cu a lui voce ruginită, rumpe coarde de aramă cu o mână amorțită, cheamă piatra să învie ca și miticul poet, smulge munților durerea, brazilor destinul spune, și bogat în sărăcia-i ca un astru el apune, preot deșteptării noastre, semnelor vremii profet. Iar negruții șterge colbul de pe cronice bătrâne, căci pe mucedele pagini stau domniile române, scrise de mâna cea veche a învățaților mireni. Moaie pana în coloarea unor vremi de mult trecute, zugrăvește din nou iarăși pânzele posomorâte ce arătau faptele crunte unor domni tirani, vicleni. Și acel rege al poeziei, veșnic tânăr și ferice, ce din frunze îți doinește, ce cu fluierul îți zice, ce cu basmul povestește, veselul Alexandrii, ce înșirând mărgăritare pe o stelei blondă rază, acum secoli străbate, o minune luminoasă, acum râde printre lacrimi, când o cântă pe dridri, sau visând o umbră dulce cu de-a ginta ripe albe, cu doi ochi ca două basme mistice, adânce, dalbe, cu zâmbirea de vergină, cu glas blând, duios, încet,
el îl pune pe-i frunte mândru diadem de stele, o așează în tron de aur, să domnească lumi rebele, și iubind-o fără margini scrie visul de poet, sau visând cu doina tristă a voinicului de munte, visul apelor adânce și a stâncelor cărunte, visul selbelor bătrâne de pe umerii de deal, el deșteaptă în sânul nostru dorul țării cei străbune, el revoacă în dulci icoane a istoriei minune, vremea lui Ștefan cel Mare, zimbrul sombru și regal. Iar noi, noi, epigonii, simțiri reci, harfe zdrobite, mici de zile, mari de patimi, inimi bătrâne, urâte, măști râzânde, puse bine pe un caracter nimic, Dumnezeul nostru, umbră, patria noastră, o frază, în noi totul e spoială, totu-i lustru fără bază, voi credeți în scrisul vostru, noi nu credem în nimic. Și de aceea spusa voastră era sfântă și frumoasă, căci de minți era gândită, căci din inimi era scoasă. Inimi mari, tinere încă, deși voi sunteți bătrâni, s-a întors mașina lumii, cu voi viitorul trece. Noi suntem iarăși trecutul, fără inimi, trist și rece. Noi în noi n-avem nimica, totu-i calb, totu-i străin. Voi, pierduți în gânduri sfinte, convorbeați cu idealuri, noi cârpim cerul cu stele, noi mânjim marea cu valuri, căci al nostru-i sur și rece, marea noastră-i de îngheț. Voi urmați cu repejune cugitările regine, când plutind pe aripi sfinte printre stelele senine, pe alor urme luminoase voi asemenea mergeți, cu a ei candelă de aur, palida înțelepciune, cu zâmbirea ei regală, ca o stea ce nu se apune, lumina a vieții noastre drum de roze semănat, sufletul vostru un înger, inima voastră o liră, ce la vântul cald ce-o mișcă cântări molcome respiră, ochiul vostru vede în lumea de icoane un palat. Noi, privirea scrutătoare ce nimica nu visează, ce tablourile minte, ce simțirea simulează, privim reci la lumea asta, vă numim vizionari, o convenție e totul. Cei ați drept, mâine-i minciună, ați luptat luptă de șartă, ați vânat țintă nebună, ați visat zile de aur pe-astă lume de amar. Moartea succede vieții, viața succede la moarte. Alt sens n-are lumea asta, n-are scop, altă soartă. Oamenii din toate cele fac icoană și simbol. Numesc, sunt frumos și bine, ce nimic nu însemnează, împărțesc ca lor gândire pe sisteme numeroase și pun haine de imagini pe cadavrul trist și gol. Ce e cugetarea sacră? Combinare măestrită unor lucruri neexistente, ce mai mult o încifrează cel ce vrea descifra. Ce e poezia? Înger palid cu priviri curate, voluptos joc cu icoane și cu glasuri tremurate, strai de purpură și aur peste țărâna cea grea. Rămâneți dară cu bine, sfinte fir vizionare, ce făceați valul să cânte, ce puneați steaua să zboare, ce creați o altă lume pe-astă lume de noroi. Noi reducem tot la pravul azi în noi, mâini în ruină, proști și genii, mic și mare, sunet, sufletul, lumină, toate sprav. Lumea-i cum este și ca dânsa suntem noi.